campanii electorale, care eu am încercat să evit atunci să discutăm probleme administrative. La momentul respectiv, toate că am zis că încercăm să facem cât mai mult putem pentru orașul nostru, care are nevoie, după cum se vede, de multe lucruri. Am vrut să vă anunț în mod oficial că ceea ce a afirmat Șova, când a fost în media și la vremea respectivă legat de și cu directorul CNADR-ului legat de centura ocolitoare. Bine, au început și lucrările la drumul către, exact cum a spus, că anul acesta se repară drumul către Alba, către județul Alba pe la Copșa. El este reparat la ora actuală și la anul viitor se va turna covor asfaltic peste tot. E o problemă acolo cu turnatul care a reparat înainte, n-am înțeles o date tehnice, fiindcă acolo este un drum de beton, știți bine, și nu un drum de ăsta normal, de faci direct. Dar este reparat. Legat de centură, exact programul și calendarul care l-a anunțat Ministrul Transporturilor când a fost la media și se respectă și dacă vă uitați pe seapă să vedeți că a apărut deja licitația pentru centură la studiul de fezabilitate. Am vorbit și cu premierul Victor Ponta încă o dată și se va realiza imediat după finalizarea licitația pentru proiectare și execuție, care este aceeași firmă. Deci în momentul când se organizează și aceasta, nu cred că nu există niciun dubiu că lucrările nu încep anul viitor, exact cum a promis ministrul Șova. Așa, fiindcă au apărut foarte multe voci, știți bine, în timpul campaniei. Sper să fi fost numai de campanie, nu de rea intenție, așa cum cred că fiecare își dorește, fiecare mădeșan să se realizeze această centură, fiindcă altmâine nu putem circula pe podul peste de la gară, nu se ducă cu tot în jos acolo, să vedem ce se întâmplă. Deci asta nu s-a verificat, există pe seapă, nu sunt povești, nu sunt discuții, și să nu ne mai luăm după tot felul de voci care pesimiste, să le spun așa, ca să nu greu intenționate, că nu s-a realizat. Se va face această centură și sper că până în ianuarie să fie și licitația de execuție, ca să putem să demarăm lucrările în 2015 și în 2 ani de zile să poată realiza lucrarea respectivă. Aceasta era, în primul rând, ceea ce voiam să vă anunț în mod oficial și lucruri ca să pot verifica, deci nu după povești. În al doilea rând, am văzut și o discuțiile de ieri, dacă aveți întrebări legate de ce se întâmplă cu producția de gaz și de asta, fiindcă am văzut că am apărut acolo cu o afirmație de-a mea și mie mi se pare inexactă și aș vrea să o corectez. Eu n-am afirmat niciodată că noi producem de 8 ori mai mult gaz decât ar fi nevoie de mult. Niciodată. Am spus foarte clar și vă rog să verificați toate înregistrările că potențialul de producție a energiei electrice, nu a energiei gazului, este la ora actuală de 8 ori față de consumul cât consumăm de la ora actuală energie electrică. Potențial. Nu se poate produce la ora actuală de 8 ori, fiindcă nu avem cum ține curentul electric nici în găleată, nici nu se poate depozita. Dar sunt în lucru acum perspective de a se face export de energie electrică și în momentul acela putem să ne dezvoltăm capacitatea de producție la cât este capacitatea să producem exact cantitățile necesare și să crească exportul foarte mult de energie electrică, nu de gaz. La gaz, la ora actuală, că toată lumea vorbește acum și dă cu presupusul, putem să spunem, poate la un moment dat, că producem necesarul României, dar asta nu că ar fi crescut extraordinar de mult producția de gaz, pentru că sunt rezerve bine delimitate acolo, ci datorită faptului că a scăzut consumul foarte mult și în special consumul industrial. Aici trebuie să lucrăm, aici avem de lucru, asta am mai și spus-o, trebuie să dezvoltăm consumul de gaz. Că va fi criză, că ne încurcă foarte mult ceea ce s-a întâmplat în Ucraina cu starea gazelor de către ruși pentru ucrainieni și pe aceeași conductă care vin și peste lume, aici trebuie să spună cuvântul, într-adevăr, specialiștii și nu știm noi exact ce se întâmplă și cât vine pe conductă pentru Ucraina și cât vine pentru celelalte țări europene prin conducta respectivă. Dar nu am, nu știu, totdeauna am discutat deschis cu Grecia și cred că
recunoaștem, asta este chiar o aberație mare să spui că și nu cred că așa ceva. O să auziți de la mine, odată putem produce noi, dar n-am putut niciodată să producem la nivelul consumului și în niciun caz de 8 ori consumul în România. Aia însemna să fie consumul zero, probabil. Deci asta era rugămintea și vă aștept orice fel de întrebare, adică să fim foarte corecți în ceea ce afirmăm și ceea ce afirmat eu sunt responsabil și trebuie să recunosc că asta este. În rest, mai avem încă o săptămână și ceva de activitate parlamentară. Deja ni s-a anunțat în 3 iulie o sesiune extraordinară și sesiunea este pe tema acordului Republicii Moldova cu Uniunea Europeană, care va fi noi prima țară care ratifică acest acord. Se va întâmpla pe 3 iulie. Primul punct și al doilea punct este exact ordonanța de modificare a codului fiscal, care luni o să o avem la Comisiile de Buget de examină din Senat, la Comisia de Buget, de deducere a contribuției de asigurări sociale. Alte povești, alt lucru care foarte multă lume a afirmat, guvernul nu o face, că este o poveste electorală. Nu este nicio poveste electorală, cu riscul de a nu să fi înțeles cu Fondul Monetar Internațional la ora actuală pe această temă, ea se va face prin lege dată de către Parlament și intră proiectul respectiv de lege luni în comisie și cel târziu, joi, 3 iulie, va fi aprobat și în plenul Senatului și va pleca la Camera Deputaților, astfel încât în septembrie se treacă și de Camera Deputaților, ei au data pregătită și vom intra de la 1 octombrie cu CAS redus, conform celor susținute și promise de către Guvernul României. Se fac multe lucruri bune, să știți, o să le mai explicăm noi de parcurs. Dacă credeți că ceva a reușit sau nu, eu mă bucur că pentru media și pentru județul Sibiu și pe linie de infrastructură și pe absolut tot, știți că am discutat, am lămurit-o și cu mutările celor două societăți, chiar dacă unii încearcă, cum se și vorbește și se spune și se și vede la unii că încearcă să-și facă anumite direcții, compartimente la București, la nivel de conducere a guvernului, am avut discuții chiar și săptămâna aceasta, nu se va muta nimic de la cele două societăți. Că unii încearcă să-și creeze unele structuri acolo, este cu totul altceva. Nu ne afectează cu absolut nimic și nu se mută absolut decizia sau altceva de aici. Că încearcă de unii vor răspunde de ceea ce fac, care încalcă anumite hotărâri. Sunt două societăți foarte importante la media și două societăți listate la bursă. Într-adevăr, lor trebuie să li se asigure de aici încolo un mediu concurențial egal cu celelalte societăți legate la, listate la bursă și aici mă refer în principal la Romgaz, care are concurență, să spunem, cu același obiect de activitate OMV-ul. OMV-ul funcționează după alte prevederi legislative, mai ales în domeniul achizițiilor și aici sunt încosetați cei de la Romgaz, pentru că ei sunt catalogați ca și instituție publică, deci ei funcționează în domeniul achizițiilor exact ca și o primărie care își dezvoltă un parc pentru un deal, așa cum făcea doamna Elena Udă odată și pe dăm licitație după ordonanța 34. Aici se lucrează acum la niște legi ca să le asigurăm un mediu corect și atunci putem să vorbim de un management, dacă este bun sau nu este bun în momentul când sunt aceleași condiții ca și de funcționare și aceleași prevederi legale ca și în ceea ce se întâmplă la celelalte societăți naționale, multinaționale, dar listate la bursă. Fiind listate la bursă, au un anumit regim și va trebui să fie creat cadrul legal, concurențial, cum spuneam, la fel. Dar apropo de cele două... rest, dacă aveți întrebări, poftiți. Apropo de cele două societăți, cum vedeți schimbarea domnului director general adjunct Rusu? A fost mulți ani director general adjunct, apoi director general, un profesionist recunoscut și de oameni de la București, nu numai aici la Media. Ce s-a întâmplat? Eu nu vreau să fiu nici subiectiv, nici nu știu exact ce s-a întâmplat, încă nu fac parte din bordul de conducere a Transgazului. Mi pare foarte rău, știu că domnul director Rusu era un profesionist și din cât le vedem acolo, acum rămași la nivel de conducere a Transgazului sunt tot mai puțini
profesionist, cred că, nu știu, probabil poți tot pe această linie de profesionist la regională, unde am înțeles că ei se ocupă de transport efectiv, nu știu, nu pot să vă dau detalii, și a stat în spatele desfințării, am înțeles, postului de director general adjunct pe probleme tehnice sau ce avea. Dar nu vreau să intru în detalii, aici este un act de management profesionist, cum se spune, deci un privat, altul profesionist, sunt aleși cei din conducere de bază ordonanței 109, se vor analiza probabil rezultatele și să vedem la ce va duce bun acest, nu vreau să fiu nici subiectiv, în privința domnului Rusu, noi am colaborat foarte bine, cred că era un om și dedicat problemelor orașului, fiindcă este foarte important ca cele două societăți să țină la orașul în care și-au sediu și să sprijine anumite acțiuni, sprijine în cadrul legal, că nu aveți impresia că nu s-a cerut niciodată de către nimeni, dar legat de această schimbare, am cred că am întâmplat această săptămână, nu cunosc detalii, dar sper ca să nu influențeze în negativ activitatea Transgaz. Asta ne interesează pe noi în final, fiindcă o parte din impozite și din alea rămân și la municipiul nostru și acest lucru este foarte important. Cum pot funcționa bine cele două companii? Nu merge, nu există un buget și spuneam noastră că funcționează ca o instituție publică, ca o primărie. Primărie fără buget, cum ar putea funcționa? Din punct de vedere al achiziției, ca să fim foarte clar, funcționează ca și o primărie. Bugetul este aprobat de către bugetele fiecare, știți că întâi se aprobă bugetul de stat, pe urmă bugetul Consiliului de Stat, pe urmă vine bugetul pe ministere, care odată cu bugetul de stat, și pe urmă societățile care sunt subordonate ministerilor, li se aprobă bugetul mai departe, dar oricum fiecare buget al acestor societăți naționale ajunge pe la Ministerul de Finanțe. A trecut de Ministerul de Finanțe, într-adevăr mi se pare un pic cam mult acum cât stă în București, fiindcă mai repede de aprilie-mai, să știți că niciodată n-au fost aprobate aceste bugete. Am depășit puțin termenul, sunt multe modificări, au fost și plimbările astea din crearea Departamentului de Energie, crearea structurii la Secretarul General al Guvernului în ceea ce privește Transgazul, fiindcă după directivele europene nu mai puteau face parte din același minister, dacă erau la Ministerul Economiei, atunci se întâmpla mai repede, într-adevăr. Și Departamentul de Energie este, să zicem, o instituție nouă și subordonarea la Secretarul General al Guvernului. Probabil că de aici sunt mai multe, cum să spunem, de reglele așa care a dus întârzieri. Dar eu cred că zilele acestea va fi primit de ambele. Fiindcă dacă a trecut de Ministerul de Finanțe, acolo este, spunem așa, cuiul pe pelea, n-ar trebui să mai fie niciun fel de probleme să primească bugetul.